Iar rânduiala postului, dragul meu, are și multe aspecte. Pot să postesc foarte frumos, să mănânc fasole, să mănânc orez, să iau gustări diferite, să iau zacuse, rafinamentul ăsta culinar, care a venit peste noi înainte de vreme din Occident. Ei, când ne facem noi acum tot rafinamentul nostru, nu mai știi, nu mai vezi un malai de-al nostru de altă dată, combinat cu bostanul turcesc alb, să mai vezi o plăcintă cu mere și, în sfârșit, cu prunile noastre de altă dată, cu orez, când la începutul postului mama ridica farfuriile, erau și castroane de lut, strechinoare noastre, și le punea în coș frumos, le ridica în poș, le coborea pe celelalte apostoli. Lingura de lemn și toate, în sfârșit, se făcea la toată lumea. Acum se întreabă de mine, dar copilul meu e mic și nu aș posti. Nu poate posti, dar la nezrăvânie e primul. Mergea mama și îi spune la spuvie, părintele, băi, se postește toată casa. Dar cum se poate? Că fata are 15 ani și nu poate să postească, da? Cine era sâmbătă la discotecă? Mergea mama cu fica. Ei, unii merge, măi, da, nu mă duc și alea cu fata. Dar la discotecă nu e mică. Ca la post, băi, și iată, cam așa se întâmplă. Și iarăși vă mai spun în socoteală, post, post. Dar nu interesați de altfel postul ce mănânci. Interesați foarte bine și mult în post cum servește această mâncare pe care o ai în față. Că să poți să mănânci de pildă, de dulce și să mănânci foarte cumpătat și să mănânci foarte măsurat și să te scoli de la masă cu încă o leacă de gust de a mai mânca ceva. E bine, ceva acesta, dacă noi nu-l mai servim, înseamnă post. Sau am luat masa la 12, la 1, știu eu când, și după aceea, după jumătate de oră, sau nici dracu jumătate de oră, iar mai iau o linguriță, mai iau o măr, mai iau o castană, mai iau o banană, mai iau un biscuit și tot așa mereu ajungem cum erau pe vremurile caii noștri, aveau în fața oieștii pus un fel de traistă, fie cal, avea traistă, aleși cum stătea o leacă, băga capul în traistă, avea un vâs mereu acolo. Și-mi dat s-a apucat de ronzeit. E bine, creștinul nostru îi dă cu mereu toate zilele și postește. E bine să știți că este anulat complet acest post. Nu mai este. Masa trebuie respectată, trebuie ținută în sfârșit cu multe strictețe și la orele precise pe care le ai și de la o masă la alta, apoi nu mai avem de gustat. Că de-abia atunci însemnează puțină înfrânare. Când pun de postul ce? Este o înfrânare. Acum poți să mânca, cum am spus, și în ziua de Paști poți să postești. Că am spus, iai și bei un pahar de vin. Iai și mănânci două, trei feluri de... Dar, cum spun Sfinții Părinți, din toate câte puțin. Și atunci postești. Oricând. Și asta e și caracteristica creștinului adevărat, să se găsească mereu într-o stare de veche și luare seamă de sine în toate privințele. La noi, la români, de pildă, noi suferim două influențe. Este influența creștească și influența slavănească. E bine, românii au tras în sfârșitul
învățătură și de la unii și de la alții și a format un drum propriu. Ce a avut bun? Așa, și am luat și am fixat rânduiala aceasta noastră, care e foarte sănătoasă. Luăm de pildă numai la ora aceasta, că se pune întrebarea cum să ne împărtășim, mai des sau mai rar? Cum să ne spovedim, mai des sau mai rar? Creștinul nostru ortodox este format așa de bine, încât el știe măsura lucrurilor. Știe cele patru posturi ale anului, când sunt popasul duhovnicești de spovedanie și de împărtășanie. Și dacă el merge în felul acesta, înseamnă că permanent în cursul anului este pregătit pentru orice. Este pregătit pentru orice moment greu, ferească, sigur, Dumnezeu, sunt bătrâni, sunt copii și așa mai departe, când se întâmplă și un sfârșit, și dacă el este pus în rânduială, știm. Acum, e vorba de bătrâni. E mare lucru și aici, cu bătrânii. Bătrânii, femeile însărcinate. Femeile însărcinate, copii. Bolnavi. Bolnavi. Când merge, în sfârșit, merge părintele la fiecare casă, în sfârșit, pregătește de Sfintele Sărbători, pentru Viere, pentru Sfântul Petru, pentru nașterea Domnului, pentru Sfânta Marie, așa. Dar mai sunt și oameni care mai folosesc mijloace este ale bătrânei și a neputinței, dar să știți că este în dauna lor. Pentru că postul, dragii mei, este recomandat de sus și până jos. Și în lumea duhovnicească, și în lumea de știință, și de la cel mai vlădică la opincă, și de la studiul cel mai înalt până la cel inferior, recomandă această stare de oarecum odihnă a trupului și a sufletului. Păi eu nu pot posti, că uite, sunt bolnav de ficat, mă doar rinichi, fac cu inima. Doamne, să știți că pentru post nu există boală. După când nici boală nu există ca să-ți aducă rău postul. Nu există, dar este, nu plecăm de la oarecum, de la ideea aceasta că suntem bolnavi și că avem toate la îndemână. Știți că dacă chiar vă ne dezleagă pe noi arhiereul sau preotul, dar rămâne fiecare cu conștiința lui și atunci este, mă rog, oarecum îmi primește și cel care dezleagă și cel legat. Spune că nu, îmi spune medicul că nu pot să postez, nu am voie. Pentru că am, bine, dar dacă medicul acesta este un creștin cu adevărat și care știe măsura lucrurilor, apoi știi că nu va spune el să mănânci de dulce, carne și grăsime în timpul postului la boala care o ai. Dar dacă este un necreștin sau este în sfârșit un om care n-a pus în experiență niciodată nici boala și nici postul, va spune, nu poți să postești, mănânci. Apoi dacă te lași să te mântuiască medicul, e cam în primejdie mântuirea noastră. Să facem după conștiință și după cum îți dictează acest trup, după cum îl deduci, așa cum îl formezi, așa te duci toată viața. Îl vei pornești înfrânat, stăpânit, îl poți dirija după cum vrei și cum convine și în el ca noi. Dar dacă ai dat la dezlegare, ai făcut jurătatea aceasta, apoi el va merge și te va duce la sfârșit în prăpastie neașteptată și al judecății lui Dumnezeu, nu după cum
trebuie să fii și după cum ai făcut în viață. Cu toată dragostea îmbrățișez și le doresc un post cât mai înțeles folositor și un post și cu sufletul și cu trupul, un post care să ne servească cu adevărat în cinstea Maicii Domnului, a Sfântului Nicolae, a Sfântului Andrei și a tuturor sfinților care se roagă permanent pentru noi, muritorii de rând, și noi împreună cu toții formăm oarecum ceata cerească, cea pământească împreună, strigând și Doamne, fă ce vrei cu noi, numai mântuiește-ne.